Forest a fost învinsă și în deplasare de Oțelul Galați și a ratat promovarea. Bun găsit, doamnelor și domnilor, sunt Cătălina Biholar, încep știrile Intermedia. Iată și câteva dintre subiectele zilei, spectacolele Pisici pe acoperiș și Tăcerea dintre noi au încheiat Festivalul de Teatru de la Suceava. Mihaela Mihailov și Katia Pascariu, două dintre artistele momentului în România și nu numai, ne-au acordat un interviu în exclusivitate despre hărțuirile și abuzurile din artă care prind glas printre victime. Iar Foresta Suceava a ratat pentru al patrulea sezon consecutiv promovarea în Liga a doua. Detalii despre acestea și alte subiecte în știrile pe larg. Spectacolele Pisici pe acoperiș și Tăcerea dintre noi au încheiat Festivalul de Teatru de la Suceava. S-a întâmplat duminică pe 29 mai. Din cauza ploii, durata primului spectacol care s-a jucat afară a fost redusă. Spectatorii s-au putut bucura însă de ultimul spectacol din festival, Tăcerea dintre noi, care a fost jucat la Paris, dar și la Festivalul Internațional al Francofoniilor de la Limoges, cu o distribuție franco-română. Festivalul Internațional Zilele Teatrului Matei Vișniec 2022 s-a încheiat duminică, pe 29 mai, cu două evenimente deosebite. Spectacolul concert Pisici pe acoperiș, urmat de lansarea CD-ului cu muzica din spectacol, și spectacolul de teatru Tăcerea dintre noi. Spectacolul concert Pisici pe acoperiș a avut loc în sensul giratoriu din fața teatrului. Intrarea a fost liberă, în limita celor 200 de locuri, amenajate în fața teatrului. De la ora 17, spectatorii s-au putut întâlni cu pisicile suceve și creatorilor, Bobo Burlăceanu și Bobby Dumitraș. Din păcate, ploaia a scurtat durata spectacolului. Mai și plouă acum! Încă nu plouă tare! Se vena în care eram câine, rodeam tăcut un colț de pâine, simțit de coapte de cum mă apucă un motănoi cu dor de ducă și zice: scuză-mi insistența, dar la nevastă mea demența a întrecut orice măsuri. Ultimul spectacol prezentat la ediția 2022 a Festivalului Internațional Zilele Teatrului Matei Vișniec a fost Tăcerea dintre noi de Mihaela Mihailov în regia lui Mathieu Roy. Bouge pas d'ici jusqu'à demain. Je souris pour qu'aujourd'hui passe vite. J'ai 10 ans et je me prends un cochon. La maîtresse me met un tampon avec un cochon sur mon cahier. Quand on se trompe sur une division, quand on fait une tâche sur le cahier, quand on n'écrit pas la bonne définition, la maîtresse nous colle le cochon. Tăcerea dintre noi spune povestea unor relații complicate mame-fiice, relații dependente de contexte sociale și politice. Tăcerea dintre noi explorează poetic și politic fisuri transgeneraționale, anxietăți moștenite, vulnerabilități mocnite și adevăruri rostite pe jumătate. Tăcerea dintre noi lasă loc unor întrebări dureroase care au fost mereu amânate, pentru că fiicelor le-a fost teamă să le pună, pentru că mamele nu le-au dat niciodată timp să se audă. Tăcerea dintre noi adună la oaltă povești ale unor întâlniri dintre mame și fiice, care se revoltă împotriva istoriilor biblice și încearcă să-și scrie propria istorie, povești ale supraviețuirii și împuternicirii, povești ale grijii și empatiei, povești ale credinței în cele care au schimbat lumii. Vă propun în cele ce urmează un interviu exclusiv despre hărțuirile și abuzurile din artă care prind glas printre victime. Tema a revenit în atenție după mărturisirea făcută de actrița din Filantropica, Viorica Vodă, care a vorbit pe scena premiilor Gopo despre hărțuirile la care a fost supusă în urmă cu 20 de ani. Pentru rolul Emi din filmul lui Radu Jude, Babardeală cu bucluc sau porno la Balamuc, Katia Pascariu a fost recompensată cu premiul Gopo pentru cea mai bună actriță și a revenit asupra temei când i-a venit rândul să urce pe scenă. Doamnelor și domnilor, am ocazia să vorbesc astăzi pentru știrile Intermedia cu două dintre invitatele festivalului Zilele Teatrului Matei Vișniec la Suceava și nu o să pierd timpul și o să vi le prezint din start. Este vorba despre Mihaela Mihailov și Katia Pascariu, cele care cu
producția, replica, încheie de altfel festivalul Zilele Teatrului Matei Vișnec la Suceava. În primul rând, bine ați venit la Suceava. Nu știu dacă ați mai fost și când ați fost ultima dată. Mulțumim foarte mult pentru invitație. Am mai trecut prin Suceava, dar n-am mai jucat nici la teatru și nici în contextul festivalului. Da, nici eu n-am mai ajuns până acum aici. Mă bucur foarte mult. Am mai primit invitații de la teatru și din păcate n-au reușit să se concretizeze din cauza de programe. Și sunt foarte bucuroasă. Țin foarte mult la trupa de aici. Cunosc mulți dintre actori și multe dintre actrițe. Îi știu, îmi place de ei foarte mult și mă bucur că suntem aici. Ați venit cu teatru independent. Da, spectacolul pe care îl jucăm în seara asta, Tăcerea dintre noi, Ce silență între noi, este de fapt un spectacol produs de compania De Veilleurs din Franța. Compania asta mi-a comisionat, mi-a cerut mie să scriu un text acum 2 ani și jumătate și l-am scris. Spectacolul a avut mai multe reprezentații până acum în Franța. Are, iată, o reprezentație acum la Suceava, a avut una în cadrul festivalului de la Târgu Jiu și va avea și o reprezentație la Replica marți pe 31. Katia pe scenă. Da, împreună cu două colege, o actriță și o muziciană franțuzoaice, cu Iris și Izani, suntem împreună toate trei pe scenă. Spectacolul este și în franceză și în română. Ce nu este tradus live pe scenă beneficiază aici în România de supratitrare, deci poate fi văzut și de nevorbitorii de limbă franceză. O să fac referire acum și o să mă folosesc de un articol de pe Hot News de la începutul lunii mai, la un moment recent în care Katia Pascariu s-a aflat pe scenă la premiile GOPO și a susținut o altă colegă, actriță, este vorba despre Viorica Vodă, care după 20 de ani de la filmările pentru Filantropica a avut curajul să facă acea mărturisire. Mărturisirea făcea referire la hărțuirea sexuală de care a avut parte la momentul respectiv și despre care nu a avut curajul să vorbească până atunci și despre care sau care a dat curajul și altor persoane să înceapă să vorbească măcar despre asta în lumea teatrală și în lumea artistică. Insistând totuși atunci Viorica Vodă că nu dorește să transforme într-un Me Too de Moldova ceea ce a mărturisit. Sunt așa de grave lucrurile și în teatrul românesc, în filmul românesc? Sigur că discuția merită un timp mai îndelungat, dar pe scurt răspunsul este da. Din păcate, lucrurile nu sunt diferite la noi. Nu e vorba de un Me Too nici moldovenesc, nici românesc. E un Me Too internațional, mondial, sigur că da. Lucrurile sigur că au nevoie poate de mai mult timp la noi. Din diverse motive, de fiecare dată când a mai apărut discuția, s-a stins destul de repede sau a fost amortizată de diverse grupuri sau de alte teme care au părut mai importante, dar e foarte bine că a apărut. Acum, sigur că n-are rost să vorbesc eu în numele ei apropo de experiența ei. Ea nu a plănuit, oricum asta e ceva ce a tot spus, ea nu a plănuit să facă acea declarație, dar probabil contextul de așa natură, festivitatea, celebrarea 20 de ani de la un film care pe ea, sigur, ceea ce a urmat a traumatizat-o și n-a apucat să vorbească, reîntâlnirea cu echipa, a făcut-o să, în mod total spontan să spună lucrurile pe care le-a spus. Ceea ce a spus atunci că, și citez, s-a trecut cam repede peste momentul Vioricăi Vodă. Da, problema a fost că a fost foarte bine că ea, mă rog, a făcut ceea ce a simțit, aici nu e rolul meu să judec, ceea ce am judecat eu și ceea ce mai multă lume a avut de comentat au fost reacțiile colegilor și colegelor de pe scenă, ceea ce s-a întâmplat mai departe în decursul serii și sigur când mi-a venit rândul în mod întâmplător să ajung pe scenă, am simțit că s-a făcut o nedreptate și în felul în care s-a trecut peste declarația ei, în felul în care s-a reacționat.
și mi s-a părut că până la urmă pot să-mi folosesc puținul timp pe care l-am pe scenă pentru o temă mult mai importantă decât, eu știu, niște mulțumiri și niște laude legate de filmul nostru. Și mă bucur foarte mult că am avut ocazia, știu foarte bine că foarte multă lume în locul meu ar fi făcut același lucru. Sunt sigură că oameni care au ajuns la microfon până să ajung eu, și femei, poate și bărbați, abar n-am ce mai e în capul lor, nu-i mai înțeleg deloc. Sunt sigură că ar fi vrut să spună niște lucruri, dar din păcate nu suntem obișnuiți să vorbim în contexte de așa natură despre lucruri cu adevărat până la urmă importante și care chiar necesită dezbatere. În schimb, suntem primii la mulțumiri și la limbaj de lemn specific. Deci da, pe scurt, industria noastră artistică, industria, spațiul nostru cultural, industria de film și de teatru din România, mă rog, cât le putem numi industriele, sigur că da, sunt spații ca toată societatea noastră, care din păcate sunt extrem de misogine, sexiste, trăim în acest patriarhat care se simte la tot pasul, internalizăm extrem de multe stereotipuri și prejudecăți, nici nu le mai observăm, anumite gesturi, anumite tipuri de hărțuiri poate mai puțin grave. Nu reacționăm decât când e uneori prea târziu și cred că asta și de asta și vorbit Viorica de ideea de a face consiliere după, tocmai pentru că uneori traumele sunt numai prin consiliere și prin terapie ani de zile poți să le mai vindeci. Și sigur că e foarte bine că, și mă bucur foarte mult că și tu faci în seara asta, astăzi, un material despre asta, pentru că, într-adevăr, trebuie să profităm de acest moment și să nu-l lăsăm să treacă. Mihaela Mihailov, la câteva zile distanță, pe pagina sa de Facebook, să credităm poveștile femeilor care au trecut prin hărțuire și abuz, să nu mai deschidem acolade, da, dar, hai că poate și ea a provocat... Dar nu, dacă nu a vorbit atunci, de ce vorbește acum și așa mai departe? Să nu anulăm traume care și-au pus amprenta pe viețile unor femei. Să înțelegem că uneori, de cele mai multe ori, e cumplit de greu să vorbești imediat după ce ai suferit. Trauma are nevoie de timp al procesării emoționale. Uneori timpul ăsta poate lua o viață. Cultura empatiei trebuie exersată în fiecare zi. Și continuă mesajul pe care îl puteți citi pe pagina ei public. Suntem totuși în țara lui Bătaie ruptă din rai, în țara lui știe ea de ce, femeia trebuie bătută, știe ea de ce. E o vorbă românească asta. Suntem în regiunea de nord-est, în Moldova României, aici unde ruralul e predominant și unde abuzurile se întâmplă, cum spunea și Katia, în fiecare zi, dar nu sunt numite abuzuri, sunt viață, pur și simplu. Ce poate fi făcut? Acum, cred că e foarte important. Eu n-aș regionaliza foarte mult, pentru că e o problemă națională, e o problemă cu care ne confruntăm și care, iată, își pune foarte puternic amprenta. Violența domestică, abuzurile, hărțuirea sunt foarte prezente și în mediul urban, uneori sunt mai camuflate, poate nu sunt atât de directe, dar până la urmă tipurile de hărțuire și de abuz fac parte din această cultură a violenței normalizate. Și aici, de fapt, cred că trebuie să lucrăm. Ne-am obișnuit atât de mult să ni se pară complet lipsit de importanță faptul că o femeie este hărțuită, faptul că auzim tot felul de comentarii pe stradă. Trecem foarte ușor peste lucrurile astea și până când nu vom lucra împreună, vom munci împreună să nu mai existe această normalizare, pentru că aici e, de fapt, cea mai mare problemă. S-a normalizat violența domestică, s-au normalizat abuzurile, de multe ori nu avem reacții directe sau pregnante sau imediate, sau în momentul în care le avem, iată, și aici e o problemă, li se contestă celor care le au că de ce le au prea târziu. Și apare stigmă în toate variantele. Exact, apare stigmă, apare învinovățire, apare nevoia de a te ascunde, de fapt, pentru că nu vrei să fii vizibilă în momentul în care știi cu ce urmează să te confrunți, pentru că știi, pentru că ai văzut. De asta pentru mine a fost foarte emoționant mesajul
Vioricăi Vodă, pentru că a fost un mesaj care s-a adresat în special fetei dânsei, în ideea asta de a construi generații mai empatice și generații mai atente la ce se întâmplă și generații care să-și găsească această forță comună, pentru că de multe ori singură îți e foarte greu. Și noi în proiectele noastre, în spectacolele noastre, în textele noastre, asta încercăm să spunem, să creăm aceste solidarități și să creăm aceste spații comune în care adolescentelor, fetelor, femeilor să nu le mai fie atât de greu singure. Ce putem face? Sigur că e o întrebare care noi credem că e nevoie, cum spuneam, de multă solidaritate. E nevoie uneori să tăcem, să lăsăm spațiu pentru ca aceste povești să fie spuse, să le ascultăm, cum ziceam și în comentariu, să le credităm, să nu mai punem, să punem semne de întrebare, să spunem de ce acum, de ce nu mâine și să lucrăm împreună să vedem unde sunt fisurile, pentru că sunt fisuri, le știm, dar există și niște soluții, să fim mai conștiente, să facem ca în societate să nu se mai perpetueze tipul ăsta de violență, să învățăm de mici și fetele și băieții să se poarte într-un anume fel, să știe că un nu înseamnă un nu, că respectul e respect, că solidaritatea e solidaritate. Pentru proiectele noastre, zona asta educațională e foarte importantă și ea e o educație care trebuie să înceapă de când ești mică și de când ești mic, pentru că și aici e o problemă. De multe ori zicem, fetele să. Nu, nu există fetele să. Există fetele, există băieții, există victime, există victime. Da, există corpuri fluide, există multe identități și cred că împreună de fapt trebuie să ne educăm unele pe altele și unii pe alții și să înțelegem că nu e că perpetuarea acestei violențe de fapt duce la traume foarte multe. Și iată, ajungi ca după 20 de ani, când îți găsești forța și curajul să spui ceva, de fapt să fii blamată și în momentul ăsta. Lucrurile nu trebuie să mai întâmple așa și poate că și teatru e un instrument prin care lucrurile pot fi problematizate ca să nu mai ajungem unde suntem și educația în special. Și sigur e din cu totul altă lume și cu siguranță din cu totul alte cauze. Cel mai mediatizat proces al acestei perioade e între doi foști soți, doi actori, care fiecare îl acuză pe celălalt de violență domestică și aici poate că e momentul să spunem că nu încurajăm violența din nicio tabără către cealaltă, nu? Măcar să o spunem, chiar dacă frecvența e clar ca femeile să fie mai des victime ale hărțuirii sub orice formă din partea bărbaților și a societății. Vă mulțumesc! Vă mulțumesc mult! Ambasadoarea Franței la București, Laurent Sauer, a înmânat însemnele Ordinului Meritul Agricol în grad de cavaler profesorilor Laura și Olivier Bourion de la Universitatea Ștefan cel Mare și profesorului Dănuț Pavel de la Liceul Agricol din Dorna Candrenilor. În acest mod a fost răsplătită participarea cadrelor didactice la schimburile franco-române. Ambasadoarea Franței la București, Laurence Oer, a fost prezentă în auditoriumul Joseph Smith al Universității Ștefan cel Mare la dezbaterea practici de traducere și interpretare literară desfășurată în cadrul conferinței internaționale a doctoranzilor, discurs critic și variație lingvistică susținută de dramaturgul Matei Vișniec și invitații săi. Astăzi avem deosebită plăcere să asistăm la decernarea unor ordine extrem de importante de către doamna ambasador. Doamna ambasador care se pare că în ultimii ani a avut o pasiune pentru Bucovina. Doamna ambasador, ați ales, sunt sigur, trei reprezentanți ai comunității bucovinene, doi reprezentanți ai universității noastre și un alt bucovinean de suflet, Dănuț Pavel. Și nu știu dacă ați avut un întâmplător sau nu, dar modul în care ați făcut aceste alegeri mă duce la gândul că ați ales doi oameni din universitate care sunt uniți. Laurence Oer a înmânat însemnele Ordinului Meritul Agricol în grad de cavaler profesorilor Laura și Olivier Bourion de la Universitatea Ștefan cel Mare și profesorului Dănuț Pavel de la Liceul Agricol din Dorna Candrenilor.
Este această ceremonie conferie ordinului meritului agricol în grad de cavaler la doamnei Laura Buio, domnului Olivier Buio și domnul Danu Spadaru. Este mare plăcere și eu sunt onorată să avem primit astăzi în această prestigioasă sala a Senatului Universității Ștefan cel Mare din Suceava pentru a sărbători împreună numele dumneavoastră în Ordinul Meritului Agricol. Acest ordin ministerial a fost creat la sfârșitul secolului 19, această zi, mai dificil, din ministrul agriculturii de atunci, Jules Mélin, pentru a recompensa pe toate femeile și bărbați care au adus servicii marcante agriculturii. În acest mod a fost răsplătită participarea cadrelor didactice la schimburile franco-române. Ambasadoarea Franței la București, Laurence Oer, a primit și titlul de cetățean de onoare al municipiului Suceava. Evenimentul a avut loc în sala Teatrului Municipal Matei Vișniec, Suceava, la sfârșitul săptămânii trecute. Un incendiu a izbucnit sâmbătă seară într-o gospodărie din orașul Siret. Flăcările au cuprins mai multe clădiri pe o suprafață totală de 120 de metri pătrați. Pompierii militari au constatat că incendiul a izbucnit din cauza unui scurt circuit electric. Militarii gărzii de intervenție Siret au intervenit cu 3 autospeciale de stingere pentru localizarea și lichidarea unui incendiu izbucnit la o gospodărie din orașul Siret. La sosirea echipajelor ardeau generalizat anexele gospodărești cu pericol de propagare la casa de locuit și la locuința învecinată. Au ars anexele pe o suprafață totală de aproximativ 120 de metri pătrați, 7 metri cubi cherestea și alte bunuri din interior. Cauza probabilă de izbucnirea incendiului a fost efectul termic al curentului electric generat de un conductor electric defect sau deteriorat. Din fericire, nu s-au înregistrat victime, iar pompierii au salvat casa de locuit și locuința învecinată. O cisternă încărcată cu GPL a fost implicată într-un accident rutier vineri seară pe drumul european 85 în localitatea Cumpărătura. În urma impactului cu un autoturism BMW condus de un polițist din Fălticeni, capul tractor al autocisternei a fost avariat, iar rezervorul s-a spart și carburantul s-a scurs pe carosabil. Circulația rutieră a fost oprită complet, iar pompierii au aplicat o perdea protectoare de apă pentru a elimina pericolul unei explozii. Cele 2 persoane din autoturism au fost rănite și au fost transportate la spital pentru îngrijiri medicale. Accidentul s-a produs vineri seară pe drumul european 85 în localitatea Cumpărătura. Un polițist de proximitate din municipiul Fălticeni, aflat în timpul liber, la volanul unui autoturism BMW X3 cu care circula spre municipiul Suceava, a pătruns ușor pe contrasens și s-a izbit într-un cap tractor al unei cisterne încărcată cu gaz petrolier lichefiat. Au intervenit pompierii militari cu auto specială pentru descarcerare, una de stingere și o ambulanță SMURD cu sprijinul unui echipaj al serviciului de ambulanță județean Suceava. Eu pe chiar asta, că eram, am auzit bunitor, da? Dar aici ăștia vin cu viteză mare în zonă pe aici. O, dar n-ați văzut, am aici la spălătorie, are camere de la vedere și se vede tu mă din deal. Se vede cum e, cum vin cu viteză. Când au fost aici, o, asta e iarna, o doamnă a murit din bazar. Tot în curbă, în rost, parta, mă, aici, polițistul de la volanul autoturismului și pasagera de pe scaunul dreapta față, o femeie de 41 de ani, au suferit leziuni ușoare și au fost transportați la spital pentru îngrijiri medicale. În urma coliziunii, rezervorul capului tractor al cisternei cu GPL s-a spart și carburantul s-a împrăștiat pe carosabil. Pentru că exista pericol de explozie, circulația a fost blocată pe ambele sensuri, iar pompierii militari au luat toate măsurile specifice de protecție, inclusiv cu perdea protectoare de apă. Capul tractor al autovehiculului a fost desprins de cisternă și tractat în afara părții carosabile, iar pericolul de explozie a fost înlăturat. Am intervenit la fața locului cu modulul SMURD, cu auto special pentru descarcerare și o ambulanță SMURD, dar și cu sprijinul unui echipaj cu auto specială de stingere și un echipaj al serviciului de ambulanță județean Suceava.
Am identificat două victime, ambele din autoturism. Acestea erau conștiente și cooperante, nu au fost încarcerate. Li s-a acordat primul ajutor medical, după care ulterior au fost transportate la unitatea de primiri urgențe a Spitalului Județean Suceava. Deoarece capul tractor al autocisternei, care este încărcată cu GPL, a fost avariat, iar rezervorul a fost spart, s-au luat imediat măsuri de siguranță, deoarece exista pericolul izbucnirii unui incendiu și implicit al unei explozii. Colegii mei, cu ajutorul autospecialei de stingere, au asigurat zona cu perdea de spumă și apă și ulterior capul tractor a fost îndepărtat într-o zonă de siguranță, astfel încât pericolul nu mai există în acest moment. Conducătorii auto au fost testați cu aparatul etilotest, rezultatul fiind negativ. Polițiștii au deschis un dosar penal pentru vătămare corporală din culpă. Moment aniversar cu petrecere și voie bună pentru Ceare Pensionari Suceava. Cei 350 de participanți au sărbătorit 70 de ani de la înființarea Organizației Sucevene pentru Pensionari. Au avut parte cu această ocazie de o masă festivă și au dansat câteva ore bune pe ritmurile unei formații locale, arătând cât de mult le-au lipsit activitățile de socializare. Suntem bucuroși că cu această ocazie a împlinirii celor 70 de ani de Asociația CEARE Pensionari Suceava, am putut să organizăm această manifestare, manifestări pe care noi le-am întrerupt de vreo 2 ani, în martie 2020, cu ocazia pandemiei care a fost. Vreau să vă spun că acum două zile în urmă și cu 70 de ani, în 1952, pe 27 martie, a avut prima adunare generală a acestei asociații cu un număr de 114 membri care de binevol s-au asociat și au cătuit această asociație pe care ne-a dat-o nouă generațiilor viitoare și care sperăm să meargă încă multe sute de ani. Asociație care a trecut atât prin capitalism, cât prin socialism, cât și prin putism. Așa că cu această ocazie, vreau să vă spun că această asociație a fost înregistrată pe data de 2 iulie 1952, deci la o lună și ceva, două luni, după ce a fost făcută prima adunare generală. Vă doresc distracție plăcută, să vă simțiți bine și următoarea distracție, dacă vă găsiți înțelegere atât din partea lui Noru Doru, cât și al celor care ne facilitează organizarea, va fi în data de 1 sau 2 octombrie să ajungem sănătoși 2022. Mă bucur că suntem împreună după 2 ani. Pensionarii din Liga Pensionarilor s-au mai întâlnit în grupuri restrânse și în această perioadă. Vă doresc în numele Consiliului Județean al Persoanelor Vârstnice sănătate, bucurii, succese în activitățile noastre de zi cu zi ale pensionarilor și în acest moment petrecere frumoasă împreună cu Univers Brand, care este formația noastră de suflet. Petrecere frumoasă, toată lumea sănătate! Vă mulțumim că sunteți în nume atât de mare alături de noi. În numele colectivului de salariați pe care îl reprezint, vă urez distracție plăcută, sănătate și numai bucurie. Și să ne întâlnim sănătoși și la anul și la toamnă și în ceilalți. Plachete, tombolă, toate acestea au completat atmosfera de sărbătoare de care s-au bucurat toți cei prezenți duminică, pe 29 mai 2022, la celebrarea celor 70 de ani care s-au scurs de la înființarea CEARE Pensionari Suceava.
310 angajați și 32 de IMM-uri din țară vor putea participa la cursuri gratuite de formare, recunoscute la nivel național și internațional în domeniul competențelor digitale. Cursurile se derulează la Suceava prin Asociația Patronatul Județean al Femeilor de Afaceri din întreprinderile mici și mijlocii Suceava, iar cursurile vor fi pentru operator, introducere, validare, prelucrare date, designer pagini web și traininguri specializate IT. Vedeți, se marșează foarte mult pe digitalizare. Este și va fi viitor. Mulți, poate generația mea, ca să spun așa, este realmente conectată la problematica actuală și este nevoie să cunoască tot ce înseamnă digitalizare, tot ce înseamnă rezolvarea problemelor pe bază de IT. Din acest motiv am scris 3 proiecte spre, chiar dacă o să pară acum lipsită de modestie, dar din cele 10 proiecte în prima fază care au fost aprobate la nivel național, 3 au fost al Patronatului Județean al Femeilor de Afaceri. Proiectul Noi Competențe, Noi Oportunități are ca scop îmbunătățirea nivelului de cunoștințe, competențe, aptitudini în cadrul întreprinderilor din regiunile mai puțin dezvoltate, care își desfășoară activitatea principală sau secundară într-unul din sectoarele economice cu potențial competitiv și în domeniile de specializare inteligentă. Proiectul este foarte ambițios și este poate unul dintre primele din această serie de proiecte. De ce este ambițios? Poate pentru prima dată se adresează unui grup țintă care dorește să performeze, care dorește să se alinieze noilor cerințe ale pieței. Se adresează angajaților din IMM-uri care doresc să știe să utilizeze calculatorul, dar nu la nivel basic. De aceea spun că este ambițios. După cum observăm, începând de la vânzătoarele gestionale din magazin care trebuie să lucreze pe o casă de marcat care este interconectată la un program, la un soft de contabilitate care la rândul lui este conectat la softul ANAF-ului, cerința este din ce în ce mai mare. Noi sperăm să avem și grup țintă și să dărâmăm acele bariere tipice care sunt rădăcinate la noi, că nu cursăm oamenii din firmă pentru că ne pleacă. Asta este principalul argument pe care îl auzim. Și eu cred că de la agenții de vânzări, de la oamenii din birouri până la producție, unde se lucrează cu la parte de producție și softuri integrate, este binevenit acest program. În total, în următoarele 18 luni, 310 angajați, precum și minimum 32 de întreprinderi mici și mijlocii din țară, vor fi sprijinite în vederea adaptării activității la dinamica sectoarelor economice cu potențial competitiv identificate și domeniilor de specializare inteligentă, iar minimum 5 IMM-uri vor fi sprijinite pentru introducerea de programe de învățare la locul de muncă. A decide la diverse vârste să încerci o altă componenta educației care nu e specifică, poate pregătirii de până acum, este un prag destul de înalt de trecut și foarte puțin de trecut și noi trebuie să conștientizăm mai mult această nevoie de educație continuă pe parcursul vieții și iar vin cu un exemplu că când eram elev și student, mi se spunea, nume, dacă vrei să-ți atingi potențialul, trebuie să înveți engleză. Dar eu cu știința, cu ingineria, lăsați că eu sunt foarte bun aici. Nu, dacă vrei să atingi potențialul, trebuie să înveți engleză. E, astăzi, programarea este noua engleză. România este pregătită pentru o nouă revoluție industrială care conectează sistemele fizice de cele IT. De aceea fiecare dintre noi trebuie să știm câte ceva despre această zonă, pentru că va fi o întreagă lume acolo pe care noi nu o vom cunoaște, în care noi nu vom exista. Și potențialul nostru nu poate fi atins. De această revoluție industrială, de această dată, cred că România se află în picioare și poate profita. Și dincolo de viitorul incert al războaielor și mai departe,
Sper că vom putea capitaliza această nouă provocare care ne stă în față. Oportunitatea de a pregăti forță de muncă specializată la locul de muncă a fost apreciată și de reprezentanții autorităților locale, care și-au arătat sprijinul instituțional și chiar inițiative de a îmbunătăți comunicarea între acestea și mediul de afaceri. Primăria municipiului Suceava este prietenoasă cu tot ce înseamnă mediul de afaceri. Și țin să vă spun că de mai bine de 10 ani taxele și impozitele de la primăria municipiului Suceava nu au crescut. Mai mult, așa cum bine știți, se acordă o bonificație pentru persoanele juridice, în sensul că dacă se achită taxele și impozitele până la data de 31 martie, beneficiați de o reducere de 10%. Așa cum bine știți, municipiul Suceava a crescut, a evoluat în ultimii 10 ani frumos. Suntem implicați într-o serie de proiecte care au pus Suceava pe harta care contează de la Bruxelles. Foarte bine că pregătiți forța de muncă. Acest termen de digitalizare se află în proiecte mari, ca și subiect, ca și temă în proiectele mari, inclusiv prin finanțare PNRR. Un PNRR de la care toată România are foarte mari așteptări, să dea Dumnezeu că ele să fie realizate. Și dacă vorbim de digitalizare, vorbim atât de persoanele care să aibă capacitatea de a, iată, folosi sau întocmi baze de date, de a avea efectiv acces la o serie de documente, dar și aici provocarea este o provocare și încă una foarte mare, anume aceea legată atât de firme cât și de cetățeni, de acces la o serie de platforme care să permită reducerea timpurilor pentru rezolvarea unor probleme care țin de ce spunem, ce numim noi birocrație. În acest context am să vin și eu cu o invitație care reprezintă totodată o provocare adresată în mediului de afaceri Suceava. În cadrul ședințelor de colegiul prefectural pe care le voi desfășura în perioada următoare, am să invit în mod periodic reprezentanța ai mediului de afaceri, astfel încât să ia legătura directă cu reprezentanța instituțiilor publice cu anumite atribuții și să vedem dacă există anumite sincope, anumite lucruri care nu merg în relația între instituții, autorități ale statului, la nivel județean și mediul de afaceri. Și să vedem aceste sicope, să eliminăm, să vedem dacă există nevoie de legiferare, de inițiativă legislativă într-un domeniu sau altul și împreună să le putem transmite la nivel central. Vrem neapărat să progresăm și asta ne dorim, evident, trebuie să ne implicăm hotărâți în comunitatea noastră. Noi, mediul de afaceri, avem puterea, avem nevoie de asta, dar ne dorim să fim mai mulți decât suntem acum. Și fiindcă ieri am participat la unele întâlniri și care se dorește a crește mediul de afaceri, trebuie să o repet, chiar dacă o spun de foarte multe ori și am să o repet mereu, suntem mai mulți 11 IMM-uri din județul Suceava la 1000 de locuitori. Este extraordinar de puțin. Foresta Suceava a ratat pentru al patrulea sezon consecutiv promovarea în Liga a doua. Învinsă pe Areni cu 0-1, echipa antrenată de sârbul Ivan Gvozdenovici a pierdut și manșa secundă contra Oțelului, disputată sâmbătă la Galați cu scorul de 0-2. Foresta a rămas în inferioritate numerică din minutul 10 când Makongo a primit direct cartonașul roșu. Pentru Makongo și în acest moment spun eu că soarta calificării e cam decisă. Oțelul a deschis scorul cu 2 minute înainte de pauză prin Cisoti. Cisoti intră în combinație cu Cârjan, apoi cu Jardan și deschide scorul! Minutul 43, 1-0, Iuri Cisoti în marcator. Scorul final, 2-0, a fost stabilit în minutul 73 de Paul Nistor. Vine din urmă Neagu în viteză, pătrunde în careu, reușește centrarea și 2-0 pentru Oțelul
marchează Paul Nistor, minutul 73. A fost un meci foarte bun pentru noi. Mister ne-a capacitat la maximum și ne așteptam să câștigăm. În cealaltă semifinală a barajului de promovare, Dante Botoșani a trecut cu scorul general de 2-1 de CSM Focșani. După 0-0 în tur, botoșănenii au deschis scorul în meciul de pe teren propriu în minutul 7 prin Gorovei. O minge în careaua lui Dumitraș pentru... Ce liber este Gorovei! Înscrie Gorovei! Oaspeții au revenit însă în joc peste 7 minute printr-un gol înscris de Alin Dascălu. Dascălu pe jos pentru Băciuț și încearcă și gol! Gol! Domnilor, domnilor, Dascălu! Soarta meciului s-a decis în a doua repriză a prelungirilor. Vlad Codău a înscris în minutul 109 golul calificării botoșenenilor în finala barajului, acolo unde Dante va înfrunta Oțelul Galați. Atacă Dante, atenție, șut, gol, ce gol de Dante, de la 18 metri. Șomus Fălticeni a terminat play-out-ul Ligii a treia la fotbal pe locul secund, după Ceahlăul Piatra Neamț. În ultima etapă a sezonului, echipa antrenată de Iulian Ionesie a câștigat sâmbătă la Pașcani cu scorul de 2-1. Clasată pe ultimul loc în seria 1 a Ligii a 3-a, CSM Pașcani a condus la pauză cu 1-0 printr-un gol înscris de Irinel Pătrașcu. Robert Ciobanu a restabilit egalitatea în minutul 49. Scorul final 1-2 a fost stabilit de Alexandru Savin, care și-a trecut numele pe lista marcatorilor în minutul 54. Bravo! În ultima etapă din play-out-ul Ligii a 3-a, seria 1 s-au mai înregistrat următoarele rezultate. Sporting Juniorul Vaslui, Știința Miroslava 2-2 și Ceahlăul Piatra Neamț, CSM Bacău 3-0. CSU din Suceava a devenit vicecampioană națională la handbal masculin cu echipa de junior 1. Formația antrenată de Vasile Boca și Ioan Caciuc a cucerit medaliile de argint după ce a pierdut finala disputată duminică la Bacău în fața Politehnicii Timișoara cu scorul de 32-36. CSU din Suceava a început perfect turneul final al campionatului național de handbal pentru juniori 1 cu victorii pe linie în grupă, 48-20 cu CSM Gidia, 34-26 cu Potaisa Turda și 37-21 cu CSM Focșani. Echipa antrenată de Vasile Boca și Ioan Tăcaciuc s-a calificat în finala mare, după ce a trecut în semifinale de CSM București cu scorul de 30-26. În ultimul act, universitarii au înfruntat Politehnica Timișoara. Bănățenii au avut un avans de 3 goluri la pauză, scor 18-15, dar sucevenii au reușit să egaleze în minutul 40-23-23. Politehnica Timișoara a solicitat time-out, a reușit 3 goluri consecutive, iar în final s-a impus cu 36-32. Sucevenii au obținut la final și două premii individuale. Daniel Stanciuc a primit titlul de goalgetter și distinția pentru cel mai bun jucător al turneului, iar extrema stângă a Cătălin Zarițchi a fost ales în echipa ideală a competiției. CSU din Suceava s-a bazat la turneul final pe următorii jucători: Dragoș Podovei, Florin Sârghie, Daniel Stanciuc, Alexandru Răuț, Bogdan Niculae, Adi Hrăceniuc, Codrin Radu, Andrei Rață, Codrin Dascălu, Cătălin Zarițchi, Ștefan Armanu, Sorin Grigore, Claudiu Stejar, Ionuț Fetcu, Alexandru Focșăneanu, Matei Tancău și Florin Drăgoi David. Începe acum, doamnelor și domnilor, comentariul zilei. Alături de mine în studioul știrilor și astăzi e jurnalistul Sorin Avram. Bine ai revenit, Sorin! Bună, Cătălina, bine v-am regăsit! Trei profesori care predau în Suceava, că nu putem spune despre domnul Olivier Borioc că e sucevean, decât adoptat.
Alături de soția sa, Laura, și de un profesor de la Liceul Agricol din Dorna Candrenilor, au primit din partea ambasadoarei Franței la București Ordinul Meritul Agricol în grad de cavaler. Și am venit mai, uite ce țărani sunt francezești. Ce țărani sunt francezi. Au un ordin pentru meritul agricol. Da, e banca aia franțuzească, Credit Agricol, nu? Uh-huh. E pun foarte mare accent pe asta. Franța. Și noi aveam cândva o bancă agricolă. Da. Franța este o țară care are grijă de acest segment. Păi ca să faci vinurile celebre franțuzești, trebuie să practici păi agricultura. Ai vin, ai brânză, ai muștar, da? Care sunt trei și sunt recunoscute în planul mondial. Sunt baghetele franțuzești de pâine, deci Franța știe. Ha, nu, hai să nu ne ducem în ce alimente pregătesc francezii, nu? Croissant și... Da, nu, deci... Sau, inclusiv lavanda celebră franțuzească, tot prin agricultură. Noi suntem domni. Noi suntem domni. Face. Nu, banca agricolă nu mai avem, că ai zis tu, suntem așa. Îmbucurător este faptul că... Mai avem bancă de gene. Discutam noi cu cineva, de genii. Discutam cineva care fusese prin sud, prin județul Vâlcea, pe acolo, pe partea aia, zilele trecute. Mă gândeam că prin sudul Franței au și eu în județ Vâlcea. Nu. Și spunea că era bucuros pentru că a văzut peste tot câmpuri lucrate ca afară. În ultimii ani s-au schimbat lucrurile foarte mult. Au înțeles lumea și oamenii că să se asocieze. Dacă lipești terenul, nu înseamnă că dai la colectivizare. Și au venit și firme, companii mari, puternice, care au și utilaje, care lucrează. Și la noi în județ lucrurile s-au mișcat foarte mult în ultima vreme, ceea ce este îmbucurător. Doamna Oer nu putea să rămână datoare, că a primit titlul de cetățean de onoare, trebuia să dea și dumneavoastră ceva, nu? Și-a dat și... trei distincții. Da, dar îți dai seama că nu le-a dat degeaba așa ca să fie dată. Le-a dat unor oameni care merită. Suceava trebuie să exploateze această relație. Am avut, așa, cum să zic eu, bucuria sau, da, să zicem, bucuria de a participa la recepția dată în onoarea doamnei vineri seară. Alianța franceză a făcut un an de existență și a fost o mică recepție în cinstea doamnei Oer, care luase titlul de cetățean de onoare și am văzut că doamna e la modul sincer încântată de Suceava. Îi place foarte mult aici. A fost la mănăstiri, pe nu știu unde, au plimbat-o. Ea este foarte pasionată de obiecte de patrimoniu. Au această diplomație de a le plăcea într-un loc sau altul. La o discuție din asta, informală, adică nu se fandosea că se facă pe placul cuiva. Ea avem doi ambasadori pasionați de Suceava. E ambasadorul Israelului. E pasionat de toată România, am văzut că e Da, e foarte pasionat de Bucovina și a făcut prieteni, la modul real, prieteni la Botoșana. Așa la Botoșana. Și doamna Oer e, am înțeles că asta, că e pasionată de probleme de patrimoniu, de chestiuni care țin de patrimoniu și a fost în vizită și i s-a explicat că mai e de vizitat, dar chiar e foarte încântată și trebuie, bun, ea a și zis că relația pe care o are cu doamna Ardeleanu contează foarte mult, trebuie exploatat această slăbiciune ei pentru zona noastră, pentru că, nu știu, am mai zis cu siguranță, am zis și în discuții private, domnule, Franța și Germania sunt cele două motoare ale Uniunii Europene. Acum Franța e mai motor, pentru că domnul Scholz pare mai mulcuț, așa. Domnul Macron e pe val pentru că a luat alegerile prezidențiale de curând. Oricum are mai multe voturi în spate decât are domnul Scholz. De văzut acum ce se întâmplă la parlamentarele din Franța. La domnul Scholz e un pic complicat, pentru că este o largă coaliție acolo. Aici la domnul Macron, dacă reușește să-și ia și partidul, să nu fie prea mult în coaliție, să conducă tot ele altceva. Și trebuie de profitat, de exploatat această slăbiciune a ambasadoarei Franței la București pentru a face niște lucruri concrete. A fost și acel maraton de business cu o zi înainte cu oameni de afaceri francezi. Hub-ul umanitar e un prim lucru care funcționează foarte parcă bine. Parcă hub-ul ăsta umanitar a fost pentru francezi. Da. Când mai au venit cu niște ajutoare consistente, n-am mai auzit nimic. Chiar să-l sunăm pe Alin Găleată să-l mai întrebăm pentru că el știe. Și trebuie neapărat de exploatat filonul franțuzesc, pentru că ar fi păcat să nu se întâmple lucrul ăsta. Și am fost acolo și ce mai vreau să spun așa, m-am întâlnit cu Sofia Bicoveanca, care a susținut un spectacol și mă uitam așa, o doamnă în vârstă de 80 de ani. Mulți înainte. Deci 80 de ani. Cum a numit-o domnul Neculai Barbă de la Consiliul Județean, ambasadoarea Bucovinei. Da, dar foarte tot, cu glume, cu din astea, știe să țină show, să pună lumea să danseze, spunea și câte o glumă. Și foarte energică. Deci la 80 de ani foarte energică
Și am discutat un pic cu dumneavoastră și principala ei temere să nu încurce cumva datele pe care le are la spectacole, pentru că a fost cu pandemia, unele petreceri s-au amânat, unele evenimente s-au amânat. Adică are foarte multe angajamente. Și zic, dar dumneavoastră n-aveți pe cineva? Păi zic, nu, că eu sunt singură. Așa, singură îmi notez, singură îmi fac, așa, iar grijă și asta are ea o expresie, să nu calce o pincă obrazul sau așa, să nu se facă de râs, să nu încurce. Și e foarte atentă să-și pună în ordine toate evenimentele astea, că se schimbă, în fine. Dar toată lumea de acolo, deci toată lumea, că nici nu erau multe persoane, acum exager, 80% dintre cei prezenți să meargă la ea, să dea mâna, să facă o fotografie, să schimbe două vorbe, să o vadă de aproape, toată lumea a plăcut-o de acolo. Și francezi și români. Toate chiar francezii nu înțelegeau ce cântă. Bun, domnul Coler de la Ambro, care vorbește românește, managerul general, știe acum română. Doamna ambasador știe română. Da, nu și vorbește, cel puțin citește. Da. Da, înțelege și vorbește. Și am întrebat-o cât are un an jumate, mi-a zis că... Sofia, doamna Sofia Vicoveanca e o emblemă vie da, a acestei zone. Da, și o înțelegeau toți, adică transmitea așa o energie. Bun, și făcea cântecul pe toți, e un limbaj universal până la urmă. Ne îndreptăm acum către lucruri nervi. Mai puțin nu, vesele. Nu mă mai enervez. Chiar nu am zis că n-are. Nu, te-ai enervat data trecută. Când... Nici n-aveam așteptări acum. Acum nici nu mai conta. Ba conta, dar nu mai aveai cum să întorci. Păi tocmai, acasă la ei. Da. Nu atât că era acasă la ei, dar n-ai cu cine. Pentru că loviți, muiați, vai de mama lor. Și când l-a dat și pe Macongo, acum la Galați, în minutul 10, afară joci în 10, din minutul 10 e gata. 1-0 la Suceava la bătaie, 2-0 acolo. Deci e clar, astăzi iar am făcut cu Ciprian Anton, președinte asociația, la Asociația Județeană de Fotbal și director la LPS. Și a zis și el, dar eu cred că asta e o părere unanimă, pe lângă unii care cântă în strună actualii conduceri, sunt și am mai văzut pe Facebook din asta niște făcături de adrese, știi? Conturi false. Conturi false, unii o dădeau așa, adică eu... Ei erau niște oameni foarte așezați, gânditori de la Hamagia. Stați ușor. Pă bun, dăm afară, dar pe cine punem în loc? Că dacă l-aducem pe ăla nu mai știe. Niște vrăjeri din astea ieftine. Din ăștia năimiți sau prieteni cu ei. Dar în rest, oamenii normali, ca zic așa, zic, bă, gata, gata, hai acasă, toată lumea acasă. Și a zis domnul Anton că trebuie de făcut o horă din asta, ca să zic așa, și cu Foresta. Dar într-o altă distribuție acolo, cred, nu? Și cu liceu, cu program sportiv, și cu juniorul, echipa care are șanse să intre acum în Liga 3-a, are meci de baraj cu o echipă din Neamț, una Răcești sau nu, ce se meră? Doamne ajut! Normal când zici Suceava cu Răcești sau cum se cheamă. Dar ea câtă echipă Sucevii, dacă ei să o iei așa, știi? Suceava câte echipe n-are? Și cu Luceafărul de făcut așa, ochii, nu se mai poate, adică Suceava e un oraș cu pretenții. Se dovedește că nu. Sâmbăt Galați. Eu cred că Dante Botoșan se va califica. Ciprian Anton spune că Oțelul, care e suporter, că e Dornel acolo, Dornel Munteanu. Dar eu am Galațul nu rupe nori. Am fost noi mai slab decât ei de ne-au bătut Galațul. Dar Dante, pe care am văzut tot bătându-ne pe noi aproape de fiecare dată, eu zic că Dante, din punct de vedere sportiv, e mai bună decât Galațul. Și Galațul e un oraș cu pretenții, cu public, cu dorință de fotbal. A fost echipă campioană. Ar fi și pentru ei o tragedie să tragedie. Ar fi neplăcut să rateze din nou calificarea. Și a ratat șansa Sorine să jucăm cu Dinamo, să-i bate merg cu 4 da. Mănâncă-mă frumos. Dar nu pentru că dinamoviștii s-au ținut de cuvânt, au retrogradat. Ei au retrogradat, așa da. Noi. Nu, e clar că trebuie făcut ceva, acest Ivan Gvozdenović trebuie să plece. Mai puțin cred că a plecat de normal era să plece. Loc. Păi nu, dar el n-are ce căuta, a demonstrat odată, l-ai mai adus și a doua oară. Și dacă l-ai adus a doua oară pe Gvozdenović... Măcar să promovezi. Nu, dar cum să promovezi dacă nu te-a promovat prima oară? De aceea a mers și s-a rugat la biserica poate. Din Belgrad și i-a dat Dumnezeu puteri sporite. Sunt niște discuții mai de mult că nu se dorește promovarea. Păi dacă l-aduci pe Ivan Gvozdenović a doua oară, înclin să crezi că așa este. Oricum, sigur că dacă ai promovezi, să vedem primarul dacă se buget. Ține de cuvânt. Dacă primarul Lungu, care a spus că taie finanțarea la Foresta, în actuala configurație,
În Andrei condițiile Ciuta, în care nu... președintele a spus în ianuarie la Radio Top, a spus că dacă nu se promovează, se desfințează, se nu știu ce. Deci e clar că această construcție este falimentară. E clar. Bun, dacă ambiția Sucevei era de a se menține în Liga 3, aia e. Nu. Bă, dar în fiecare an, anul ăsta atacăm promovarea. Bă, tot o atacăm, dar nu găsim golul spre ăsta, drumul spre poartă, spre gol. E o construcție care nu funcționează, trebuie gândit altfel. În tot acest timp, Șomuț Fălticeni a câștigat cu CSM Pașcani, a terminat play-out-ul pe locul 3, da, nu, pe locul 2. Da, pe locul secund. Nu, în Liga 3. Ca să fie și la Fălticeni. Păi, dar poate că și de acolo poate fi un jucător și de nu dincolo știu, câte un jucător. Nu știu, construcția și... asta, nu știu cum s-ar putea face, că unde sunt mulți, puterea nu crește întotdeauna, știi? Că și dacă aduni foarte multe, cine să fie? Trebuie un lider. Bă, care este liderul ăla de la Suceava? Și ne aliniem în spatele lui. Păi nu e antrenorul sau e un jucător? Nu, dar trebuie un lider care să facă acest proiect, îți trebuie un lider. Îl pune pe Dorin Goian. Băi, Dorin, ia și fă acolo. A preluat, știi că a fost cândva. Da, dar lasă-l să facă, nu din asta. Pune-l, el să fie șeful șefilor. Mai nu, vrea Dorin? Nu știu, zic și eu așa, dacă nu. Altul, Florin Cristescu, niște băieți care au fost aici. Ia, luați-vă și construiți. Dar nu merge cu aia, cu construcția de acum de la Foresta, este falimentară și ea trebuie demolată. Cum e o clădire veche și abia se ține, ce să-i faci decât să o cârpești? N-ai cum să o cârpești, mai rău faci. O demolești și faci alta. Și dacă mă întreb ce să se întâmple cu banii când se desfințează echipa, nu? Care bani? Bugetul. A, poate merge către handbal, de exemplu. Unde la handbal ai performanță, la junior 1, la junior 2, la junior 3 și la seniori. E de felicitat. Uite, clubul ăsta este puternic la handbal și fotbalul s-ar putea inspira. Ai vicecampioni la junior 1 și 3, campion național la junior 2 și locul, și 9, locul la... 9 la, în Liga Zibrilor. Da, dar asta nu înseamnă că... Nu știu, eu cred că au bani suficienți. Da, nu i-am auzit niciodată. Au și motivație, nu știu. Da, și, da, e și universitatea acolo, vine și acolo cu niște burse, cu mâncare, cu cazare, cu chestii. Domnul Ghervan, care este antrenorul principal, chiar nu s-a plâns. A zis că au condiții foarte bune. Deci nu cred că ar mai trebui bani acolo. Am auzit pe cineva că se... Dați, domnul, la handball și la rugby. Dar la rugby parcă am fi nu știu ce. Suntem... La rugby s-au dat bani ca să nu se desfințeze echipa. Da, era riscul să se desfințeze oricum, în acesta. Da, e bineînțeles că trebuie ținut așa, că sunt pasionat și colo și colo. Dar numărul unu rămâne fotbal. Și dacă ar fi fost Liga a doua, altul ar fi fost și prezența pe stadion. Și... Stai să vezi tu, Sorine, când se face sala polivalentă, cât public va fi la handball. Cu mine vorbești? Ce se facă? Sală polivalentă. Bine. Mulțumesc pentru discuția de astăzi, Sorin. Doamnelor și domnilor, jurnalul continuă acum cu informațiile despre starea vremii și se încheie cu subiectele zilei. Sunt Cătălina Biholar, vă mulțumesc pentru atenție. Cu bine! La noapte cerul va fi mai mult acoperit la Suceava, Rădăuți și Vatra Dornei, în timp ce la Botoșani, Târgu Neamț și Roman, norii nu își vor face simțită prezența. Vântul va sufla slab și moderat, iar temperaturile minime se vor încadra între 10 și 14 grade Celsius. Și marți vom avea parte de vreme capricioasă. Cerul va fi variabil, mai mult acoperit în toată regiunea. Totodată e posibil, potrivit meteorologilor, să se înregistreze averse și furtuni cu fulgere. Vântul va sufla slab și moderat, cu unele intensificări temporare. Va fi în continuare cald. Temperaturile maxime se vor încadra între 21 și 26 de grade Celsius.
Spectacolele Pisici pe acoperiș și Tăcerea dintre noi au încheiat festivalul de teatru de la Suceava. S-a întâmplat duminică pe 29 mai. Din cauza ploii, durata primului spectacol care s-a jucat afară a fost redusă. Spectatorii s-au putut bucura însă de ultimul spectacol din festival, Tăcerea dintre noi, care a fost jucat la Paris, dar și la Festivalul Internațional al Francofoniilor de la Limoges, cu o distribuție franco-română. Interviu exclusiv cu Mihaela Mikhailov și Katia Pascariu despre hărțuirile și abuzurile din artă care prind glas printre victime. Tema a revenit în atenție după mărturisirea făcută de actrița din Filantropica, Viorica Vodă, care a vorbit pe scena premiilor Gopo despre hărțuirile la care a fost supusă în urmă cu 20 de ani. Pentru rolul Emi din filmul lui Radu Jude, Babardală cu Bucluc sau Porno Balamuc, Katia Pascariu a fost recompensată cu premiul Gopo pentru cea mai bună actriță și a revenit asupra temei când i-a venit rândul să urce pe scenă. Ambasadoarea Franței la București, Laurent Soe, a înmânat în semnele Ordinului Meritul Agricol în grad de cavaler profesorilor Laura și Olivier Buriot de la Universitatea Ștefan cel Mare și profesorului Dănuț Pavel de la Liceul Agricol din Dorna Candrenilor. În acest mod a fost răsplătită participarea cadrelor didactice la schimbările franco-române. Un incendiu a izbucnit sâmbătă seară într-o gospodărie din orașul Siret. Flăcările au cuprins mai multe clădiri pe o suprafață totală de 120 de metri pătrați. Pompierii militari au constatat că incendiul a izbucnit din cauza unui scurt circuit electric. O cisternă încărcată cu gepele a fost implicată într-un accident rutier vineri seară pe drumul European 85 în localitatea Cumpărătura. În urma impactului cu un autoturism BMW condus de un polițist din Fălticeni, capul tractor al autocisternei a fost avariat, iar rezervorul s-a spart și carburantul s-a scurs pe carosabil. Circulația rutieră a fost oprită complet, iar pompierii au aplicat o perdea protectoare de apă pentru a elimina pericolul unei explozii. Cele două persoane din autoturism au fost rănite și au fost transportate la spital pentru îngrijiri medicale. Moment aniversar cu petrecere și voie bună pentru ce are pensionari Suceava. Cei 350 de participanți au sărbătorit 70 de ani de la înființarea Organizației Suceavene pentru Pensionari. Au avut parte cu această ocazie de o masă festivă și au dansat câteva ore bune pe ritmurile unei formații locale, arătând cât de mult le-au lipsit activitățile de socializare. 310 angajați și 32 de IMM-uri din țară vor putea participa la cursuri gratuite de formare recunoscute la nivel național și internațional în domeniul competențelor digitale. Cursurile se derulează la Suceava prin Asociația Patronatul Județean al Femeilor de Afaceri din Întreprinderile Mici și Mijlocii Suceava, iar cursurile vor fi pentru operatori introducere, validare, prelucrare date, designer pagini web, dar și traininguri specializate IT. Foresta Suceava a ratat pentru al patrulea sezon consecutiv promovarea în Liga a doua. Învinsă pe Areni cu 0-1, echipa antrenată de sârbul Ivan Gvozdenović a pierdut și manșa secundă contra Oțelului, disputată sâmbătă la Galați cu scorul de 0-2. Șomuț Fălticeni a terminat play-out-ul Ligii a treia la fotbal pe locul secund după ce Ceahlăul Piatra Neamț. În ultima etapă a sezonului, echipa antrenată de Iulian Ionesi a câștigat sâmbătă la Pașcani cu scorul de 2-1. CSU din Suceava a devenit vicecampioană națională la handbal masculin cu echipa de juniori 1. Formația antrenată de Vasile Boca și Ioan Tăcaciuc a cucerit medaliile de argint după ce a pierdut finala disputată duminică la Bacău în fața Politehnicii Timișoara cu scorul de 32-36.